Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice. Schimbările bruște în alimentație, precum trecerea de la o perioadă severă de post la mesele copioase de sărbători, ne solicită intens întregul organism. Digestia, funcțiile hepatice, întregul nostru organism se reglează în funcție de alimentație, în funcție de stilul de viață. Dar schimbările bruște, schimbările radicale solicită intens întregul nostru organism, mai ales de sărbători, când mesele durează ore și ore, când facem excese, nu doar culinare, ci uneori și bahice. Organismul nostru ajunge să fie supra-solicitat. Uneori, la fel ajung să fie și serviciile medicale de urgență. Bineînțeles, măsura este prima recomandare, dar haideți să aflăm și cum ne pot ajuta remediile naturale. În zilele de sărbătoare nu avem cum să renunțăm la mâncărurile tradiționale și, cum acestea urmează după perioadele de post, trebuie să fim atenți la cât și cum mâncăm pentru a ne feri de probleme digestive. Sărbătoarea Paștelui este pentru noi toți un prilej de foarte mare bucurie, dar din păcate unii dintre noi avem obiceiul să sărbătorim această bucurie făcând excese alimentare, lucru care nu este întotdeauna foarte benefic pentru noi, mai ales în situația în care ne-am pregătit pentru această sărbătoare ținând un post creștin, perioadă în care întregul nostru sistem digestiv și sistem enzimatic s-au adaptat pentru regimul restrictiv alimentar pe care l-am avut atunci. Tocmai din acest motiv este foarte important ca în momentul în care noi ieșim dintr-o asemenea perioadă de restricții alimentare, să spunem un post sau alte restricții pe care noi ni le impunem, să avem o revenire gradată la alimentația cu care eram obișnuiți anterior, tocmai pentru a da ocazia sistemului nostru digestiv și enzimatic să se readapteze la noua alimentație pe care noi urmează să o adoptăm. Perioadele de post, chiar dacă nu înseamnă doar restricții alimentare, sunt perioade în care corpul nostru se curăță, se detoxifică, iar în acest proces organele noastre sunt supuse unui efort specific. Cu atât mai mult trebuie să fim atenți ca, la finalul postului, să ne menajăm sistemul digestiv. Ficatul și stomacul sunt cele mai solicitate organe digestive atât în timpul postului, dacă nu ne alimentăm corect și în special dacă nu ne alimentăm ritmic și dacă nu ne hidratăm corespunzător. Ficatul este solicitat în perioada restrictivă datorită proceselor de purificare care apar. De fapt, nu este atât o solicitare cât o perioadă de primenire, de puternică dezintoxicare și purificare care apare și tocmai din acest motiv, dacă acest proces de purificare nu este încă definitivat la sfârșitul perioadei de post, este mult mai înțelept pentru noi ca revenirea la alimentația normală, în care avem incluse și proteine de natură animală, să se facă gradat, adică fără excese alimentare, în care noi avem tendința să mâncăm tot ce n-am mâncat în perioada restrictivă. Remediile fitoterapeutice ne pot fi utile și în aceste perioade de trecere, de schimbări ale alimentației. Putem să beneficiem de ajutorul plantelor medicinale și a remediilor pe bază de plante care ne ajută să trecem mai ușor de la această perioadă cu restricții alimentare la perioada cu alimentație normală. Atunci când luăm mese copioase, bogate, așa cum se întâmplă de sărbători, putem apela la remedii naturale, din plante, fără efecte secundare, care ne pot ajuta pentru o bună digestie.
luăm remedii pe bază de plante care să stimuleze secreția gastrică, care să stimuleze secreția hepatică, secreția enzimatică de la nivelul intestinului subțire, astfel încât digestia alimentelor să se realizeze corespunzător. Plante care stimulează secreția gastrică și care în felul acesta ne ajută să evităm stările de indispoziție, de indigestie, de greață, care pot să meargă chiar până la vomă în situația de excese alimentare, sunt plantele picante, cum ar fi, de exemplu, Plumbago zeilanica sau citraca, ghimbirul, piperul negru, piperul lung indian sau pipali și, de asemenea, carica papaya sau extractul din papaya, papaina, această enzimă care are un efect stimulant digestiv de excepție, care ne ajută în felul acesta să putem să digerăm în mod corespunzător chiar o masă mai copioasă. Există remedii eficiente și pentru cei care se confruntă cu o aciditate gastrică sau chiar cu o gastrită. În situația în care avem o anumită sensibilitate la nivelul stomacului și ne confruntăm cu senzații de arsură sau există chiar leziuni incipiente de gastrită sau de ulcer, putem să apelăm la un remediu pe bază de sirop care, pe lângă aceste ingrediente picante, aceste plante picante, mai conține și extracte din plante care au efect de vindecare, efect de cicatrizare a leziunilor existente, cum ar fi, de exemplu, sucul de aloe vera și extractul din semințe de fenicul, care se cunoaște despre aceste două plante ca au efect protector asupra mucoasei gastrice. Și dacă avem probleme cu ficatul sau cu vezica biliară, putem apela la remedii din plante medicinale, fie sub formă de tablete, fie sub formă de sirop. În situația în care ficatul nostru este cel care ne creează mai multe probleme, și anume printr-o secreție biliară necorespunzătoare sau printr-o eliminare necorespunzătoare a acestei secreții biliare de la nivelul vezicii biliare, putem să optăm pentru plante care au efect drenor asupra ficatului și asupra vezicii biliare, și anume în special plante amare, cum ar fi, de exemplu, caturohinii, cum ar fi bringarajul, cum ar fi musta, care sunt plante care stimulează foarte mult secreția de la nivelul ficatului, secreția de bilă la nivelul ficatului și, de asemenea, au efect coleretic și colagog. Mulți dintre noi ne confruntăm cu așa numitele crize de bilă, caz în care remediile fitoterapeutice ne pot fi de mare ajutor pentru reglarea secreției biliare. Pentru situația în care acest deficit de activitate hepatică este mai intens, putem să apelăm la un remediu pe bază de sirop, care, pe lângă aceste remedii preponderent amare, conține și plante cum ar fi armurariul, care știm că este un puternic regenerator hepatic și în felul acesta ficatul nostru face față mult mai bine la solicitările la care este expus, și, de asemenea, Fumaria officinalis sau fumărița, care este de asemenea o plantă cu un puternic efect coleretic, colagog și drenor la nivelul ficatului. Deci, în funcție de natura deficienței pe care o avem și de predominanța ei, fie că este mai mult gastrică sau preponderent hepatică, și în funcție de asemenea de gravitatea acestor deficiențe, putem să apelăm la remedii sub formă de tablete, sub formă de sirop sau, bineînțeles, le putem combina pentru un efect mai rapid și mai eficient. Cel mai indicat ar fi însă ca aceste remedii naturale să le luăm din timp, știind că urmează să ne schimbăm regimul alimentar odată cu terminarea postului și astfel să ne pregătim sistemul digestiv, inclusiv pentru mesele bogate care urmează. Având în vedere că noi cunoaștem momentul în care vom renunța la regimul restrictiv, ar fi bine ca cu câteva zile înainte noi să începem să luăm aceste remedii care să ne ajute să ne
pună oarecumva în mai bună stare de funcționare sistemul digestiv, dar bineînțeles că chiar dacă nu am făcut asta cu câteva zile înainte, dacă ne aducem aminte măcar înainte de masă să luăm aceste remedii, ele își fac efectul mult mai bine dacă sunt luate înainte de masă cu aproximativ jumătate de oră, sau dacă am uitat să le luăm înainte de masă, putem să le luăm și după masă la o oră, chiar într-o doză puțin mai mare, pentru a putea fi siguri că beneficiem de efectul lor corespunzător și ar fi bine să continuăm administrarea acestor remedii o perioadă mai lungă până când noi reușim să ne readaptăm la noul regim alimentar pentru care optăm. La mesele de sărbătoare, alături de cei dragi, vă invităm să vă gândiți și la sănătatea dumneavoastră și a familiei dumneavoastră. Să aveți grijă de voi și să aveți sărbători cu lumină, cu pace, cu bucurie. Pentru mai multe informații, vă așteptăm pe diferențeșiesențe.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim și vă invităm cu drag să urmăriți și viitoarea ediție a emisiunii noastre. Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice.